sumele erau între 4 și 600 de dolari pe zi. Din cerșit? Din cerșit. Nu știu câți dintre voi știți, dar Mircea Eliade este înmormântat aici. Negrii n-au nicio greață să te împuște. Nu au nicio greață. Este vestit acasă, din Home Alone, casa în care a rămas săracul Macaulay Culkin singur acasă. Am găsit oameni ai străzii care aveau servici. În fiecare weekend în Chicago auzim de oameni împușcați și morți. Un puș de 16 ani s-a dus la un mic event, să zicem de weekend, unde vindeau arme și a reușit să plece de acolo cu o pușcă. Eu, aș vrea să invit politicieni români să meargă la bisericile românești și să îi vedeți, da, nu mai sunt români. Ori vorbi ei românește, dar ei nu mai sunt români. De foarte multe ori pompierii trebuie să iasă în stradă la cerșit. Ne așteptau și au vrut să ne jefuiască în fața casei pentru că poliția nu mai are voie să urmărească mașini. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit în Chicago. După cum ați văzut în primul vlog de aici, îmi place foarte mult orașul, așa că am zis că merită un al doilea. Astăzi o să luăm din nou orașul la pas între ghilimele, pentru că nu vom mai merge în centru, o să luăm mașina și explorăm. Nu știu exact ce o să vedem. Din nou suntem în același cartier frumos. Întrerup câteva secunde vlogul pentru că vreau să vă spun ceva important ce are legătură cu banii și călătoriile. Asta și pentru că ne întreabă foarte multe persoane cum de ne permitem să călătorim continuu. Răspunsul este simplu, muncim mult, dar căutăm și metode prin care să fim mai eficienți. Un exemplu concret este această aplicație românească de ride sharing, GoTo, sponsorul de astăzi, pe care am tot menționat-o în această campanie și care cred că merită menționată din nou. Dacă ai mașină și faci drumuri atât prin România cât și prin Europa, spre aeroport, spre facultate sau înapoi în orașul în care muncești, poți publica cursa în aplicație și îți recuperezi o parte din bani. Simplu, legal, fără comisioane și fără autorizație în cazul în care ești persoană fizică, ești pasager, intri în aplicație și găsești curse deja existente cu șoferii din comunitate. Companiile de transport au o secțiune separată unde își pot încărca licența. Un alt lucru important, aplicația are și o funcție SOS în cazul în care rămâi cu mașina, scuterul sau chiar bicicleta în drum, poți cere ajutor, poți chiar trimite colete în țară și în străinătate, poți solicita o platformă auto în cazul în care ești în Italia, în Germania sau mai știu eu unde prin Europa și vrei să trimiți o mașină în țară, în aplicație găsești oferte de nerefuzat. Mi se pare un proiect util ce merită susținut, mai ales că este făcut de români pentru români. Așa că am să vă rog să intrați pe unul din linkurile din descriere pentru a o descărca. Este disponibilă atât pe iOS cât și pe Android, motiv pentru care sunt două linkuri. Aplicația este gratuită, merită încercată, iar noi revenim la ale noastre. Laurențiu este alături de noi, o să luăm mașina pentru că vreau să vizităm și câteva cartiere ceva mai mărginașe. Ce m-a speriat câinele. Câteva cartiere mai periculoase, cum spun oamenii de aici. Sunt curios, așa că rămâneți până la final. Nu uitați de like, nu uitați să apăsați butonul subscribe dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis și ajută. Ca de obicei, cum vă spun de fiecare dată, să lăsați părerile într-un mod civilizat în comentarii. Unde am ajuns? Salut, salut, suntem la Montrose Beach. Îmi place foarte tare să vin aici pentru că este cartierul în care am stat prima dată în America și avem un view de downtown fantastic. Fantastic și nu prea aș putea spune, pentru că astăzi, vedeți și voi, nu se văd pur și simplu blocurile zgrienorii. E ceață sau poluare? Din păcate este fumul care vine din Canada, de la da, că ne-ai spus data trecută. ard pădurile în Canada și se întâmplă în fiecare an acum în funcție de vânturi și când bate vântul către noi, primim și noi un cadou frumos de la Canada, un fum destul de gros. Astăzi nu este atât de rău, am înțeles că va fi ultima zi de fum. Deci se poate mai rău. Mult mai rău. Ne-am trezit anul trecut, am avut o zi în care ne-am trezit și toată ziua a fost portocaliu afară. Ca în filmele distopice, ne așteptam să înceapă Mad Max în ziua aceea pentru că totul era portocaliu, soarele portocaliu, tot orașul era portocaliu și parcă simțeai și gustai fumul. Atât de rău se poate ajunge. Acum încă suntem la o variantă puțin lejer, putem vedea blocurile. A ajuns atât de rău că avioanele care veneau la aterizare deasupra noastră nu se vedeau, se auzeau doar. Și știai doar că e un avion deasupra ta, dar nu-l vedeai de fum. Și atunci se simțea pe mașini, se simțea peste tot, se depunea puțin. Da, și e bine că e o chestie de moment. Adică e o chestie de moment, din cât am înțeles, mai ține o zi sau două și după care se schimbă direcția vânturilor, se schimbă normal și se diluează. Locul este superb, aș putea spune. Păcat că nu avem nisip, dar văd nu că aici, nisipul este fac după plajă. colț. Deci nisipul este după okay. colț, acolo este plaja, asta e promenada și sunt mulți care preferă să vină aici la promenadă. Da, poate să stea la iarbă verde și este unul dintre acele locuri în care view este destul de drăguț cu downtown-ul. Lumea care se distrează pe lac. Persoane care au intrat în
apă, văd. Da, se poate Cred că e nota. scară acolo sau ce e. Da, da, da. Cu toate că ai semn, nu? Că nu ai voie să noți. Da, sunt semne, dar în același timp sunt aceste bări și scări Păi, care te aia e. pot ajuta să ieși din apă. Sincer, n-am făcut niciodată baie aici. Se bat puțin cap în cap. Nu ai voie, dar... sau nu ai voie să te arunci. N-ai voie să te arunci, dar ai voie să faci baie. Da, este scară. Din păcate, fix cu o zi înainte să ajungeți voi a fost momentul cel mai grav cu fumul, în care nu-ți vedeai sfârșitul străzii. La 300 de metri deja nu mai vedeai nimic. Și aia a fost o zi foarte interesantă. Toată lumea s-a plâns. Da, pentru că de aici privelicea este extraordinară, cum ai spus tu la început. E rece. Te gândești că este foarte rece. Este foarte rece apa din lacul Michigan. Cu noroc, cu multă baftă, poate pe finalul de august am să fac și o baie, când nu va mai fi atât de rece. De obicei trebuie să fie o perioadă destul de caldă înainte ca apa din lac să fie mai ok. Dacă îți plac băile foarte reci, dacă îți plac băile de munte, da, recomandăm atunci. În schimb aici... Intri și ieși, e cam atât dacă e apă În rece. schimb aici este un club foarte interesant de oameni care vin iarna să facă polar plunge și fac o gaură în gheață și se aruncă pe rând în apa înghețată a Ce lacului tare. Michigan. Ai încercat? N-am încercat aici, am încercat în altă parte. Într-adevăr, recunosc, e o experiență destul de unică și ei zic că te ajută inima, că întărește inima. Da, da, am înțeles și eu. Asta în cazul în care nu se cedează. Dacă la nu primul cedează contact până cu apa. ieși, da. Asta am întrebat și eu, dar nu cumva e posibil să cedeze înainte? Da, este posibil. Cei care fac asta de mult timp au învățat cum să o facă în siguranță și să nu... Da, adică trebuie să o faci și mai ales la început într-un mediu controlat sau să te consulți cu un doctor. Și în momentul în care vin aici, din câte am înțeles, e un grup mai mare și în caz de ceva s-ar putea să aibă pe un medic aproape sau cel puțin este cineva acolo cât să cheme salvarea, care va veni foarte repede. Point Bird Sanctuary Natural Area. E mișto că reușesc să găsească aceste locașe în care decât să le lase virane, mai bine le protejează și aduc păsările native înapoi. Uite, văd, Avem sunt poteci prin trasee, această mică rezervație. De ce să nu avem și acces la ele să le vedem? E gândită pentru toată lumea. Putem să intrăm, nu se supără nimeni. Unde suntem noi? You are here. Noi suntem aici. Și toată zona asta pe care am văzut-o aici este un mic santuar. Hai pe la umbră. Pentru că din păcate nu ne-am luat șapca, a rămas în mașină și arde, soarele arde. Începe să ardă din ce în ce mai bine. Da. Se vede că se duce fumul. Văd foarte multe veverițe. Șerpi Nu. sunt? Nu. Din perspectiva animalelor periculoase, trebuie să recunoaștem că suntem protejați. Asta Nu este prea bine, sunt da. multe periculoase. Cred că cel mai periculos pești care l-am văzut sunt coioții, care nu prea îi treabă cu oamenii. De obicei ies Da, noaptea, ies după mâncare, dacă nu au ei multă treabă cu oamenii. Da, aici în față avem plaja propriu-zisă. Parcă am fi la mare. Dacă nu ai ști că E un lac. ai un lac în fața ta, ai zice că ai ajuns la mare. Da. Poți să-ți închiriezi diverse lucruri. Este foarte mare plaja. Mă așteptam să fie ceva mai mică. Și nu înțeleg de ce persoanele de acolo nu vin aici la plajă și preferă să stea pe ciment. Și nu Probabil pe nisip. privacy, Da. vor Da. să fie mai singuri, vor să fie mai retrași. Aici avem o terasă, foarte multe persoane. Domnul caută marele Da. depozit de aur. Sunt oameni care asta fac, caută obiectele pierdute pe plajă. Da, am observat E un cam peste tot. business. Da. Din câte știu, ai nevoie de o licență Nu aici? știu, sincer În anumite nu m-am țări, interesat da. niciodată. Foarte mulți au venit cu corturile, avem și un domn care vinde înghețată. Sunt foarte multe persoane cu probleme. Cred că e o asociație, ceva care i-a adus la plajă. Foarte drăguț, de altfel. Pe margine avem câteva scoici, dar odată ce ai intrat în apă e curat. Da, într-adevăr, puțin mai încolo sunt ceva alge, dar văd că în partea aceea încolo e foarte curat. Este scumpă viața în Chicago? Am mai discutat cu persoane din America, dar știu că lucrurile diferă de la stat la stat, adică nu e universal valabilă. În ceea ce privește chiriile, da. În ceea ce privește, să zicem, întreținerea, mâncarea, cred că este la fel ca în multe alte părți, nu mai mult, nu mai puțin. Nici diferențe, e undeva mai la mijloc. Nu e nici prea scump, dar nu e ieftin deloc. Părerea mea că au început în ultimii ani prețurile să crească, inflația s-a văzut, se simte. Au crescut și aici. Da, clar au crescut și aici. Pe strada care stau eu, chiriile s-au dublat aproape. Dar salariile? Nu prea s-au mișcat. Vă spun Din sincer, nou se întâmplă peste tot același am lucrat fenomen. la o corporație în downtown. Salariul, să zicem, rate-ul, cum zic ei, al meu pe oră, a fost nemișcat din 2020 până anul ăsta. Abia anul ăsta 5 au ani de pus, zile. da, și ei ceva acolo, care
matematic vorbind, acoperă doar jumate din inflația care a fost în același timp. Teoretic, cu creșterea salariu, pot să cumpăr mai puține lucruri decât cumpăram acum 5 ani. Din păcate se întâmplă peste tot în lume și e trist. E trist, Cu aceiași bani cumpărăm din ce în ce mai puține puțin. lucruri. Da. S-a văzut foarte clar. Interesant este că am avut discuții cu colegi și prieteni care nu înțelegeau cum funcționează inflația. A trebuit să le explic la americani ce înseamnă inflație. Pentru prima dată m-am simțit mai educat în inflație decât americanii. Nu majoritatea, sunt foarte mulți cu care m-am întâlnit și nu înțeleg acest fenomen. În România sunt foarte mulți, am văzut asta în comentarii, acum poate mă contraziceți voi, poate știți mai bine decât noi, dar nu mă așteptam ca și aici persoanele să nu înțeleagă fenomenul. Nu înțeleg fenomenul dintr-un motiv foarte simplu. Nu au avut treabă cu el pentru generații, probabil. Nu chiar generații, dar dacă ai 40-50 de ani, ai trăit toată viața în America, nu ai avut parte de inflație. Nu știi ce înseamnă și nu o înțelegi. E normal să nu înțelegi. Un român crescut în inflație toată viața lui, care doar am știut inflație și tot timpul o continuă schimbare, ne-a fost mai ușor să le explicăm, uite ce înseamnă. Tu ai $1, astăzi poți să cumperi atâta orez de el. Peste un an vei cumpăra cu 20% mai puțin orez, cu același $. Și au înțeleg, sunt deschiși la mai mult sau mai puțin. Mai mult sau mai puțin. Dar asta a fost la început, să zicem, primii 2 ani. Acum cam toată lumea a înțeles ce înseamnă inflație. Pentru că o simt. Este pe piele, se simte pe piele, pur și simplu. Da. Și de exemplu aici, dacă ai un cățel și vrei să fii totuși la plajă, deși n-ai voie pe plajă cu el, avem doggy park acolo. Îmi place că și aici este păstrată curățenia. După câte vezi, avem niște urme în tractor. Da, vine și o curăță. În fiecare, nu știu dacă seară sau dimineață, dar vine tractorul, trage și curăță totul, renivelează, reface. Avem un alt domn care vrea să se îmbogățească, caută aurul. Uite umbra. Da, uite doar că e departe. E foarte lată plaja. Nu toate sunt așa, da. Suficient. Da. Nu, îmi place asta de aici. Văd că după aia, pe partea cealaltă, din nou avem acele trepte Da. ca la început. Care continuă cam până în downtown, stilul ăla de trepte. Da. Mai sunt alte vreo 2 plaje până în downtown, deci nu e singura. This is Montrose Beach, mai avem North Avenue Beach. Mă gândesc că tot nisipul de aici este adus, nu e artificial. Cred și eu într-un fel că sau este adus, dar n-aș putea să garantez. Zici că cei de acolo locuiesc? Da, se vede că au foarte multe lucruri acolo. Îți dai seama ce cort e pus doar pentru astăzi la plajă, ca să te ferești de soare, și cortul care e acolo permanent. Nu există. Chiar lângă, ce avem acolo? Un releu, ceva de genul. Da, cred că este bureleu. Clar au lumini și ceva de Sunt cell phone. camere de supraveghere și, da, domnul a venit cu fotoliu. Domnul Acum, cam locuiește aici. Da, Despre asta spuneam. Și mijlocul de transport. Da. Sunt, din păcate. Partea bună este că sunt foarte multe parcuri în Chicago și de bine de rău nu-i vedem pe străzi. Îi găsim într-adevăr în parcuri. De obicei au și grijă să nu se pună în mijlocul parcului, se pun pe marginile parcului. Aș putea spune că e un fel de lasă-mă să te las. Nici noi nu facem scandal prea mult, nici ei la fel nu deranjează lumea. Poate că o să vizităm și o zonă mai răufamată. Trecem cu mașina așa prin cartier. O să încercăm. Și să vedem despre ce este vorba. Așa că rămâneți până la final. Aici se termină acest Lakeshore Drive. Intrăm În oraș. în oraș. Și acolo o doamnă care cerșește. Au o față interesantă. Din păcate, da. Îți cam dai seama. Adică dacă vorbim mai tare s-ar putea să ne înțeleagă. Nu știu, dar domnul... Nu? Deci că nu? Eu zic că este boștinașă. Știu că nu este frumos ceea ce facem, că ne uităm și judecăm cine cum, dar de obicei cei care vin de pe la meleagurile noastre și fac același lucru sunt foarte evidenți, cel puțin pentru noi, pentru că sunt aceiași. Sunt aceleași haine, sunt aceleași fuste. Ok, am înțeles. Prima dată când i-am văzut în America a fost acum la 2 luni după ce venisem în America, eram în Washington DC și am văzut un grup de departe cum se apropia de noi. Părea a fi o familie întreagă de la noi. Eram cu un prieten și el era, uite și pe ai noștri, la care eu n-are cum să fie ai noștri, cred că sunt mexicani. Pentru că sunt prea mulți și erau îmbrăcați în alb. Și am zis, n-are cum să fie ai noștri, stai lor, îi confundăm noi. S-au apropiat de noi, limba a fost foarte... Știam cuvintele, să zicem așa, și nu erau de la ei, erau de la noi. Interesant este că erau ca o mică tornadă, așa. Erau 15 oameni care veneau în grup și nu se despărțeau și era așa un haos umblător. A fost interesant să-i vedem atât de departe de România și atât de... la fel. Înseamnă că se fac bani din chestia asta. Pentru că Așa am auzit și noi. Nu ai sta. Sincer, singura persoană care a putut să-mi confirme lucrul acesta din LA se cunoștea cu o familie care asta fac și sumele
erau între 4 și 600 de dolari pe zi. Din cerșit? Din cerșit. În momentul în care am auzit, m-am uitat în oglindă mai atent. Eu cred 400 de dolari americani? Americani. Ar trebui să ne schimbăm meseria, zic. Și persoana respectivă era foarte deranjată că în LA nu prea să mai fac bani și că în San Francisco poate să facă până la 800 dolari pe zi și cred că se mută. Și noi mă uitam sincer, nu înțelegeam din ce film sunt. Și eu nu cred că sunt din filmul ăsta. Noi suntem prea cinstiți și prea demni. Ne pasă prea mult poate de munca noastră, de ceea ce lăsăm în urma noastră. Pentru că altora nu le pasă și uite că o duc poate mai bine ca cu banii. Cu altceva... Zici că o duc mai bine, eu nu știu. Cu banii. De obicei, dar nici cu banii nu cred, pentru că banii care vin atât de ușor, dacă vin atât de ușor cum zic ei, pentru că eu nu prea cred că e și laud acolo, la fel de ușor se duc și nu înțelegi nimic. Poate că așa e, dar mi-e greu să cred că poți să faci 500 de dolari pe zi din cerșit. Și pentru mine a fost un șoc. Și nu este o informație neapărat nouță, știu de informația asta deja de câțiva anișori. Probabil s-au mai schimbat lucrurile. Adică sunt persoane în România care nu au pensii atât de mare cât face un cerșetor într-o zi în America. Dar singura diferență era că nu era doar un cerșetor, era toată familia la cerșit și făceau banii ăștia împreună. În grup. În grup. Asta era singura diferență. Deci poate nu un om face 400 dolari, dar un grup de 5 persoane, da. Și poate, de cele mai multe ori, din câte am mai auzit, banii nu rămân la ei, sunt alții care sunt rețele controlate și acum diferă de la caz la caz. Există niște povești urbane în America, cu mulți ani în urmă, undeva prin Las Vegas, sau cel puțin pe coasta de vest, o gașcă de romi s-ar fi certat foarte tare cu o gașcă de negri și a fost o întrevedere între cele două găști, la care ai noștri au scos, după cum știm, săbile din portbagaj și bătele, la care băieții negri au început să râdă și au scos ganurile. Armele. Și se uitau la ei, ce vreți să faceți cu alea? Și se zice că ăla a fost momentul în care romii au realizat că aici sunt puțin depășiți de situație. Și că nu merge ca în... Nu merge ca în altă parte. Pentru că aici, sincer, negrii n-au nicio greață să te împuște. Nu au nicio greață. Da? Nicio reținere. Doar dacă te-ai făcut spre el, doar dacă ai făcut ceva, a scos pistolul, te-a împușcat. El nu stă să te întrebe de ce. Nu e treaba lui. Referitor la asta, armele le obții mai ușor aici ca în alte state americane? În Chicago nu e chiar așa de ușor de obținut armă. Din păcate, Indiana nu este decât la o jumătate de oră de mers cu mașina, unde lucrurile se schimbă, cu buletinul poți să-ți iei ce vrei. Și știu imagini cu puști de 16 ani, a fost făcut o cameră ascunsă de o televiziune de aici. Un puști de 16 ani s-a dus la un mic event, să zicem, de weekend unde vindeau arme și a reușit să plece de acolo cu o pușcă. Cu o pușcă, la 16 ani, cu buletinul. A dat banii, nu s-a uitat la buletin, ia de aici, du-te. Ce vrei pușca asta? Vreau să trag în ciori. Da, ia de aici. Iar în Chicago nu poți să iei, nu e chiar așa, trebuie să-ți facă într-adevăr verificare, background check, să vadă că ești întreg. Acolo nu ai nevoie de un cazier, de o verificare de teoretic nimic, da, practic. Ca să-și vândă marfa merge și așa. Pentru că e statul mult mai relaxat, cu regulile mai relaxate în ceea ce privește armele. Este un stat roșu, cum zic americanii, republican. Sunt alte reguli. Mi se pare că acolo chiar ai voie să ai open carry, adică să ai gunul la vedere. În Chicago, foarte puțini oameni au concealed carry, trebuie un permit special ca să-l ai sub haină și să nu se vadă. În apropierea granițelor, oamenii se folosesc de regulile care le convin. Și în Chicago, din păcate, se folosesc foarte mult de regulile din Indiana sau din Wisconsin, care este aproape, ca să poată să aducă arme ușor în Chicago. Și până la urmă degeaba are Chicago legile care le are, pentru că la o jumătate de oră îți iei gun cu ce vrei. Iar din câte și tu, rata criminalității este mai mare într-o zonă sau oraș unde cumperi mai ușor arme față de o zonă unde Părerea mea că nu cred că asta este motivul pentru care rata criminalității e mare, pentru că Chicago are rata de criminalității destul de mare, dar nu poți cumpăra arme aici. Lumea zice că știu argumentul din vest care zice că acolo unde sunt oameni buni cu arme, cei răi nu au curaj să tragă. Da, am auzit frecvent chestia asta, da. Exact, da. Părerea mea că toate orașele mari din America au probleme cu arme, pentru că este vorba de mărimea orașului.
populație, sunt totuși 2 milioane de oameni doar în orașul Chicago și 10 milioane în zona metropolitană. Procentual vorbind, dacă e 1% să zici că stă aia răi, numărul lor este extraordinar de mare. Matematic vorbind. Da, corect. Și atunci, normal că o să fie mai multe împușcături, mai mulți morți. În fiecare weekend în Chicago auzim de oameni împușcați și morți. Nu-i vedem, pentru că sunt în cartiere mai rău famate, de multe ori sunt între ei, mă refer între ganguri care sunt rivale și vor să se luptă între ei pentru teritoriu, exact. Da. Ce căutai la mine în cartier? Și te împușcă. Deci nu. Poliția ce face în situația asta? Sau? Poliția vine după, nu vrea să moară, poliția încearcă să facă ce poate. Din păcate, polițiștii din Chicago se plâng foarte mult de mediul politic. Poate ați mai auzit pe undeva oameni plângându-se de mediul politic și în Chicago se întâmplă. De ce? Au început să le dea foarte, foarte multe restricții polițiștilor ca să nu poată să-și facă treaba bine. Eu și vecinul meu erau să fim jefuiți în fața caselor noastre de către o mașină de negri, că i-am văzut și ne așteptau și au vrut să ne jefuiască în fața casei pentru că poliția nu mai are voie să urmărească mașini. Pentru că politicienii au zis, știți ceva, când voi urmăriți mașini prin oraș, faceți mai multe distrugere în oraș. Că faceți accidente și pagube mai mari. Și atunci nu mai faceți urmăriri. Și au rezolvat problema. Și aici intervin banii. Banii sunt mai importanți decât viața unui om. Și poate atunci când intră la un jaf, te omoară. Exact, și mai mult decât banii, liability. Și înseamnă cine este responsabil pentru moartea acelui om care probabil, să zicem, a fost ucis din accident în timpul unei urmăriri. Le este teamă de aceste momente, pentru că știu că cu avocați buni vei scoate de pe urma lor milioane. Și sportul național în America este să dai statul în judecată pentru milioane. Toată lumea abia așteaptă să greșească statul, să poată să-i dea în judecată, să poată să scoate niște bani. Noi tocmai acum ieșim din orașul Chicago, urmează orașul Evanston. În momentul în care treci din Chicago în Evanston nu observi niciodată, pentru că sunt lipite. Diferența va fi probabil în aparenta, să zicem, schimbarea căsuțelor, care din căsuțe ajung mai conacuri și atunci ne dăm seama sunt oameni mai cu bani aici. Mult mai cu bani, suburbiile de nord aici sunt oameni înstăriți, oameni mai cu bani și automat sunt și mult mai liniștite. Peste tot unde sunt oameni cu bani, e mai liniște, ești mai în siguranță. Pentru că și ei la rândul lor, oamenii cu bani își permit să susțină poliția locală, își permit să susțină pompierii locali. De foarte multe ori pompierii trebuie să iasă în stradă la cerșit, să facă rost de bani, să-și poată plăti de multe ori dările sau să aibă un buget și să se dezvolte. Există, nu toți pompierii primesc bani. Cei din cartierele sărace i-am întâlnit în mijlocul străzii la intersecție cu vreți să faceți o donație pentru noi, pentru pompieri. Și cum de e posibil pompierii să ajungă la intersecții? Lumea îi ajută, chiar îi ajută și chiar donează. Deci americanii în general donează bani. Către pompieri, către poliție. Pentru ce le pasă? Am înțeles. Este o chestie normală, dar în același timp se leagă cu ce am zis mai devreme, să nu am eu responsabilitatea, nu să mă duc eu să fac, dar dacă pot să-ți dau ție 20 de lei, 20 de dolari, să te duci tu să faci în locul meu și eu să n-am responsabilitatea asta, nu convine mai mult. Ok, și pentru că ei ajută pompierii sau poliția prin donații. Și primăria e mai bogată pentru că cei care plătesc taxe sunt mai bogați. Și au o prioritate, adică dacă se întâmplă ceva, poliția intervine mai repede sau... Poliția tot timpul intervine repede, pe ei nu interesează. Asta e Salvarea, bine. poliție, pompieri, niciodată nu va pune întrebări genul cine sunt de aia sau de eilalți. Sau sunt cei care au donat sau cei care nu au vrut să doneze. Nu, asta este bine, măcar atât. Îi povesteam unui prieten venit de curând în Chicago într-o seară, cum e cu poliția în Chicago, ai grijă, apar instant, nu știi de unde apar instant. Cât timp vorbeam, stăteam la semafor, s-a întâmplat ceva în fața noastră, un cățel a sărit din mașină și s-a ascuns sub mașinile din mijlocul străzii, sub mașini. Și în disperare de cauză, proprietarii au chemat poliția. În 30 de secunde am fost înconjurați de 6 mașini de poliție. Doar am apucat să vedem că vin și am rămas pe loc amândoi, ușor șocați, am zis, am făcut ceva? Nu! Și atunci ne-am dat seama ce se întâmplase, era un cățel, încercau să-l salveze, să nu fie călcat de mașini. Păi și de ce au venit așa mulți? Pentru că ei funcționează pe un sistem de grid. Ei sunt pe zone.
Totul este împărțit în pătrățele și întotdeauna pe acele pătrățele există niște ofițeri în mașini care au grijă. Care patrulează sau Care patrulează, care așteaptă, care se uită. În momentul în care există un call, s-ar putea să ai în jurul tău la 1 minut departare 6 echipaje de poliție. În funcție de gravitatea callului vor apărea. Nu am înțeles atunci cât de grav, de ce a fost așa de grav, dar au apărut 6 mașini de poliție. Cred că erau în apropiere. Pompieri la plajă, ceva s-a întâmplat. Apropo, că ziceam, 6 mașini de pompieri au venit pentru ceva. Ecosalvare, da, i s-a făcut cuiva, că văd și targa, văd și... Mi-e frică că e ceva mai mult. S-ar putea ca una din mașinile astea să fie pentru divers. Și dacă într-adevăr e de divers, că nu le-am văzut, înseamnă că s-a necat cineva. Ceea ce nu este chiar ok, dar chiar vin. Acum 30 de secunde vorbeam despre asta și... Exact. Da. Și uite acolo, 6 mașini de pompieri. Da. Acum mi-am dat seama, în Southside avem o universitate, University of Chicago, unde avem un român vestit care nu că a studiat, a predat acolo. Și există la casa la care a stat, există o placă în memoria lui. Aici a locuit Mircea Eliade. Nu cred. Vorbesc serios, ar trebui să mergem să o vedem. Da, dacă nu e departe. Acum mi-am dat seama că eram lângă universitate și mi-am dat seama, aoleu, avem Mircea Eliade, este foarte, foarte apreciat la Chicago și în special în University of Chicago. Am ajuns și la celebra casa, să ne lăsați în comentarii dacă o recunoașteți. Chiar acum, nu după ce o să vă spunem noi. Văd că are ușele blocate sau... Da, cred că ceva renovare. Da, se vede clar că au început să renoveze acolo. Arată fix ca în film. Ca în film, exact. Numai că nu e iarnă. Exact. Am dat un indiciu? Da. Bine, putem să le spunem. Este vestită acasă, din Home Alone, casa în care a rămas săracul Macaulay Culkin singur acasă de Crăciun. Exact. Și o vedem de fiecare dată de Crăciun. Este lege în România de Crăciun. Vedem această casă, vedem acel serial. Din păcate se lucrează acum. Cu siguranță arată mult mai frumos iarna. Și cât spuneai că au vrut să o închirieze, au vrut să o pe Airbnb. Sau acum 2 ani de zile am lucrat cu o echipă de filmare în această casă. Am avut ocazia să intru, să o vizitez, să o văd exact cum este. Este puțin mai diferită ca în film, este mult mai mare decât în film, de altfel. Și are încăperi care nu apar niciodată în film sau nu au apărut în film. Ownerii atunci au recreat filmul din Home Alone în casă ca să închirieze casa de Crăciun pe Airbnb la niște prețuri care ne lasă pe noi puțin, ni se moaie genunchii când le auzim. Am auzit atunci că undeva între 8 și $15.000 ar fi vrut ca să-ți faci Crăciunul în Home Alone cu câteva, să zicem, elemente din film. Sunt sigur că au găsit clienți. Sincer nu știu, știu doar că am văzut reclama pe Instagram de la închiriere. Văd că vin turiști, vin să-și facă poze. Da, întotdeauna. De aici din colț ne dăm puțin seama că se continuă ușor în spate cu o adiție destul de lungă, unde sunt și garaje și mai sunt mai multe lucruri. Ce m-a șocat personal este că clădirea aceasta are un dublu subsol. Dublu subsol, adică două nivele? Două nivele de subsol. Pentru că noi am coborât la primul nivel, care este foarte bine amenajat, este foarte frumos, are o masă de poker, aveam mai multe lucruri acolo și la un moment dat observăm că există un balcon. Și în momentul ăla toți suntem în subsol. Balcon pentru ce? Că suntem în subsol. Exact. După ce am aprins toate luminile, am observat că un nivel mai jos este un teren de basket. Care este casă, două nivele sub pământ. Nu a apărut niciodată în film, de cred și eu, nu? Asta spuneam, are mult mai multe amenajări care nu apar în film și care lumea nu știe de ele. Pentru mine personal a fost șoc să găsesc un teren de basket în subsol. Da, e frumoasă zona, îmi place foarte mult. Da. Aș vrea o casă aici. Suntem doi. Știu că nu e posibil, nu o să fie posibil. Și taxele mă gândesc că sunt mari și totul este mare aici. Este un alt nivel, aici vin directorii, aici vin managerii, aici vin cei care... Da, mă gândesc că pentru ei taxele sunt mărunțiși. În momentul în care vorbești de milioane pentru o casă, taxele pentru ea nu mai reprezintă o problemă. Cu toate astea, observ că avem stâlpi din lemn, cabluri pe sus, alandala. Nu sunt foarte mulți. Hai să observ că sunt foarte puține exemple de aceste stâlpi. De obicei sunt în spatele caselor, pe acele alei de care vorbeam. Am înțeles. Și au reușit să ascundă, chiar dacă sunt pe stâlpi, cablurile au mai reușit să ascundă din ele. Aici, fiind să zicem, o suburbie mai specială, nu cred că avem acele alei pe aici în spatele caselor, că nimeni nu vrea să aibă acces la o casă de $milioane, cineva prin spate. Prin spate, înțeleg. Și atunci, după câte vedem, gunoiul de fapt îl aduc frumos în fața casei, în fața casei și o să vină gunoiul să le ridice. Da, vedem și doamna cu
Ceea ce mă face să înțeleg că ziua lor de gunoi este marțea, că este o singură zi de gunoi pe săptămână și toată lumea știe și aduce gunoi frumos. Începusem o discuție interesantă în mașină și am zis că trebuie să o filmez pentru că trebuie să o auziți. Vorbeam despre că m-au întrebat prietenii și amicii de ce suntem noi așa de dezbinați și de ce vorbim așa de dezbinat de români, de ce nu suntem uniți. Și le explicam pentru că am avut o perioadă comunistă foarte lungă. De altfel, în perioada interbelică, România a fost una dintre cele mai faine și mai bune țări din Europa. Între cele două războaie se știe de perioada interbelică. Avem atâtea dovezi cu italieni și alte nații care se mutau în România, veneau să lucreze în România. Industriașii noștri erau recunoscuți la scară europeană, poate chiar mondială. Și să nu uităm că, de exemplu, în industria petrolului, România este prima țară din lume care a raportat producție de țiței. România, prima țară din lume care a avut rafinărie de țiței. Lumea nu mai ține minte lucrurile astea pentru că a venit comunismul și a subt toată omenia din noi, a subt-o, industria și i-a ucis. Oamenii care ne învățau și liderii noștri, până la urmă, spiritual sau de alte feluri, au fost distruși, băgați în închisori. Comunismul efectiv ne-a distrus identitatea națională și am ajuns după comunism fiecare pentru el. Și le-am încercat să le explic ce înseamnă și ce a însemnat comunismul pentru țara noastră și cât damage a făcut, pentru că acea identitate națională a fost spălată cu idei comuniste și cu tot felul de lucruri care, uite, acum se răsfrâng. Știți că în Chicago sunt tot felul de cartiere, avem Chinatown, avem Koreatown, avem Ukrainian Village, avem tot felul de cartiere care au un nume de imigranți. Pe noi ne-au întrebat unde este Romania Town sau Romanian Village. Nu avem. De ce? Pentru că noi suntem peste tot. Nu ne place să ne adunăm împreună în același loc. Fugim unii de alții. Fugim unii de alții, ne întâlnim poate la câte un eveniment românesc și acolo depunem amintire, dar nu putem să stăm împreună, nu putem să ne mai unim. Este ceva, este o traumă. Comunitatea nu e unită în adevăratul sens al cuvântului, cum sunt celelalte. Nu. Să fim la un loc, să avem piața locală și piața avem locală, tot, magazinul local sau nu. La noi a durat foarte mult pentru noi cei de aici din diaspora să învățăm cum să facem lucrurile astea și de-abia acum reușim. Avem o organizație de voluntari români, Romanian Community Organization, care se ocupă și de-abia acum încep să facă programe pentru copiii românilor, asta clase, este frumos, povești. da. Și de-abia acum începem și noi cu adevărat să învățăm că identitatea ne o învățăm, o predăm, o dăm mai departe. Nu ne naștem cu ea în suflet și o ținem ca pe ceva special. Nu, trebuie să o învățăm, trebuie să o arătăm, trebuie să ne mândrim cu ea. Eu, aș vrea să invit politicieni români să meargă la bisericile românești, duminica, și să meargă în camera copiilor și aș vrea să le arăt mulțimea acelor copii, că sunt foarte mulți. Și să îi vedeți, da, nu mai sunt români. Ori vorbi ei românește, dar ei nu mai sunt români. Ei sunt americani, jet pe jet. Ăștia-s copiii care ați dat de fapt afară din țară. Ăștia-s copiii care trebuie să fie la noi și nu mai sunt. Și crede-mă, odată ce te duci la 1, 2, 3, 4 biserici și vezi că în fiecare biserică găsești o puzderie de copii, începi să realizezi de fapt ce a pierdut România. Nu ai cum să-i mai aduci în țară din punctul meu de vedere. Poate părinții lor, sau cum e cazul vostru, vreți să reveniți în România, dar copiii, odată ce au crescut aici, au învățat aici și cum spui tu, sunt americani. Jet pe jet. Îți dai seama că sunt americani, pentru că română o vorbesc cu accent. Da. Cu accent american, da. Măcar o vorbesc, asta o vorbesc, bine. O vorbesc. Și e meritul părinților, până la urmă, cred, nu? Este meritul părinților, foarte mulți părinți și foarte mulți din prietenii mei acasă vorbesc românește. Punct. Da. Nu contează că îi ceartă, că le zice de bine, le zic românește. Copiii sunt, între ghilimele, forțați să vorbească românește acasă. Nu e doar cazul tău. Nu te întorci doar tu în România. Nu mă întorc doar eu în România, noi doar ne facem planurile cum să facem să ne întoarcem. Noi sperăm ca până la finalul anului să reușim. Sunt multe lucruri de care vrem să avem grijă și să nu grăbim, dar vorbind cu doctora mea dentistă, care este româncă, ne-a spus că, stați liniștiți, deja ne-am pierdut foarte mulți clienți pentru că au plecat în România. Și atunci ne-am oprit și ne-am uitat și am întrebat cum. Nu suntem singurii nebuni care ne gândim la asta? Face, nu, sunt foarte mulți români care acum vor să plece acasă din cauza mediului politic și mediului financiar, pentru că, deși America, multă lume nu știe, dar în America nu se mai fac
banii care se făceau odată în America, din contră. Totul a devenit din ce în ce mai dificil, toată lumea se uită să economisească, salariile nu prea au evoluat și cine nu a reușit să facă prea mulți bani până acum, se gândește că de aici încolo s-ar putea să nu poată. Oh, avem un mare accident. Da, nu știu ce se întâmplă astăzi, am dat peste tot peste accidente. Și se pare că și noi avem trafic. Oh, wow, cu victime. Cu motocicletă victimă. Super. Și am văzut, traficul care urmează. Și de-abia s-a întâmplat că încă n-au ajuns toți pompierii. Am crezut că așa e viața de America. La relax, la frumos, la alergat pe marginea râului, pe marginea lacului. Vai, uite ce fancy sunt eu. Și după aia am văzut realitatea. Aici îți permit să stai, restul, dacă trebuie să muncești, te duci mai încolo. Totuși, chiriile nu sunt chiar ușoare de susținut. Nu sunt mici. Asta este influența imigranților. N-ai fi văzut porți de fotbal combinate cu porți de fotbal american până acum câțiva ani. Dar pentru că avem atât de mulți imigranți în oraș care joacă fotbal, nu soccer, fotbal, cu piciorul, au început să facă și pentru noi. Până acum găseam numai fotbal american. Acum suntem atât de mulți latino, europeni, est-europeni, foarte mulți est-europeni în Chicago și toți jucăm fotbal. Au realizat că trebuie să dea oamenilor ce joacă, nu ce vor ei. Da. Nu am înțeles niciodată de ce nu spun fotbal și spun soccer sau soccer. Eu, sincer, cu colegii mei, cu prietenii cu care îmi permit, putem să avem și discuții mai diferite. Totdeauna făceam mișto de ei pentru că, nu vă spărați, cum nici la sportul vostru fotbal? Da. Și cu ce se joacă? Păi cum adică? Îl jucați cu piciorul, nu? Nu prea. Cu mâna. Dar de ce nu ziceți handball or throwball, mingea care arunci? Da, voi europenii trebuie să ne învățați pe noi cum să zicem. Nu trebuie să vă învățăm, doar să păstrați mic adevăr. Noi avem deja sportul fotbal pe care voi îl refuzați și i-ați spus alt nume și nu înțelegem de ce, pentru că noi chiar îl jucăm cu piciorul. The Gold Coast, pe care vă spuneam și ieri de ea, unde stau foarte mulți oameni cu bani, am observat că sunt foarte mulți bătrâni cu bani. Am și cunoscut câțiva, am făcut un documentar cu un fotograf care trăiește prin blocurile astea, îmi pare rău, a murit de atunci, care fusese fotograful lui Robert F. Kennedy, care e dintr-o altă eră pentru noi, dar el era atât de bătrân că îl prinsese, fusese fotograful și cu Marilyn Monroe, Robert F. Kennedy și avusese mai multe nume cu care a lucrat în tinerețile lui, nume pe care noi nici nu visăm să le întâlnim. Am ajuns la Universitatea din Chicago, o universitate importantă din mai multe puncte de vedere. Aici a predat Mircea Eliade pentru aproximativ 30 de ani, dacă nu greșesc. Nu știu exact cât timp a fost aici, din informațiile pe care le am, cam așa, aproximativ 30 de ani. Dar am văzut foarte mult respect acordat lui aici de către Universitatea din Chicago. Este un profesor emerit. Chiar am găsit articole scrise de presa de curând, de presa americană din Chicago, onorându-l, de fapt. Pentru că el aici a scris istoria religiilor. Exact. Nu a venit cu ea scrisă, aici a scris-o. E atmosfera pe care o vedem în filme, știi? Da. Despre universități, despre... Un campus de altfel imens. Cred că ne-ar lua 2-3 ore doar să-l facem la picior pe tot. Priviți ce frumusețe. Să tot vii aici, să tot înveți în astfel de locuri. Ia priviți. Da, foarte frumos. Chiar vorbeam mai devreme. Ar fi plăcut ca și la noi campusurile să arate așa. Sunt sigur că lumea ar învăța mai mult. Da, ar rămâne mai mult copiii la școală. De plăcere ar rămâne la școală. Frumusețe. Priviți cât este de mare. Deci, campus nord, noi suntem aici. Și el tot campusul, câte străzi are. Da. Un mini orășel. Și noi doar am fost aici. Aici sunt spitalele care sunt foarte vestite. Centrul religios unde a predat și românul nostru. Interesant este că chiar la ieșire din campus, din universitate, avem așa zisul cartier Rău-Famas sau unul dintre ele, pentru că sunt foarte multe din câte am înțeles. Luăm și noi puțin cu mașina, nu pare nimic ciudat. Momentan încă sunt casele care sunt locuite de cei care studiază sau lucrează chiar la Universitatea din Chicago, dar... Adică profesorii locuiesc foarte aproape, da, în casele din jurul campusului și în campus. Dar ne putem da seama de la garduri că toate casele au garduri pe aici. Nu mai este așa deschis ca în cartierele pe care le-am văzut până acum. Se simte puțin mai închis, puțin mai izolat și cu cât o să avansăm, să zic așa, lucrurile o să devină din ce în ce mai, să zicem, mai lăsate, mai mordare, mai terăpănate. Dacă mergem câteva străzi mai încolo, lucrurile devin serioase. Da?
devin foarte serioase. Aici încă este ok și se simte lucrul Într-adevăr, ăsta. avem garduri peste tot, iarba mai netăiată. Îmi dau seama și după clădiri că sunt relativ ok, multe dintre ele sunt noi. Eu mereu trăiesc cu impresia că lucrurile nu sunt atât de rele, nu e atât de rău precum se vehiculează și dacă mergi, pentru că peste tot pe unde am fost și mi s-a spus că e periculos, în realitate nu era nimic periculos. Sunt oameni normali, oameni obișnuiți care trăiesc și sunt văzuți așa pentru că au mai puțini bani sau nu au bani, au o educație mai deficitară sau Da. nu au atât de multă educație. Unul din motivele pentru care sunt marginalizați. Cam așa văd eu lucrurile. Acum poate greșesc. Poate în Chicago e diferit și chiar te împușcă lumea pe stradă. Nu este chiar așa, nu cred că se leagă de tine pur și simplu pentru că ești acolo. Păi da, dacă tu nu cauți scandal sau nu creezi probleme, nu cred că are cineva ceva cu tine. Nu știu câți dintre voi știți, dar Mircea Eliade este înmormântat aici, mormântul lui este aici, dar din păcate este închis. Am venit prea târziu, închide la 4:30. Ar fi fost frumos să putem vedea mormântul. Asta este. O să caut eu câteva imagini pe internet și o să le pun. Dacă sunteți prin apropiere și vreți să vedeți mormântul, îl găsiți aici. Este într-o zonă ceva mai delicată. Văd că și supermarketul are gratii la geam, ceea ce e o noutate pentru noi până acum, aici în Chicago. Southside, suntem în partea de sud a orașului, nu? Partea de sud a orașului, care se știe că e ușor mai segregată, oamenii au altă culoare pe aici, în majoritate. A apărut mizeria, din păcate, și asta nu e datorită, nu e din cauza culorii, adică nu contează. Nu. Educația, revenim la educație. Tot timpul este educație. Am văzut o diferență și aș putea, nu știu dacă are vreo importanță, începusem să cred că e o problemă cu culoarea și am călătorit în Texas și am cunoscut acolo mai mulți oameni care mi-am dat seama că e clar vorba de educație. Am lucrat cu câțiva localnici din Texas care de culoare neagră, dar oamenii au fost extrem de politicoși, foarte bine educați, din yes sir, yes ma'am, nu ne-au scos și a fost o experiență pentru mine foarte bună, pentru că am realizat că nu e vorba de culoarea oamenilor, ci de ce educație li s-a fost oferit, de ce, cine i-a învățat. Momentan suntem încă într-o zonă care este decentă, dar acele cartiere nici măcar ei nu se duc în ele. Da, eu încă înclin să cred că e reputația care încă persistă și nu vreau să zic că bagă frica în oameni, dar ceva de genul. În realitate lucrurile cred că s-au schimbat și aici. De exemplu, acum suntem pe niște străzi pe care nu le-am văzut în viața mea, nu le cunosc, așa că sunt și eu la fel de surprins ca tine. Te așteptai să vezi ceva mai rău? Nu neapărat, momentan este cam ce mă așteptam. Cam așa arată multe cartiere de pe aici, mai neîngrijite, uite, de exemplu, casă. În partea de lor, acea casă ar vrea $100.000. Aici nimeni nu dă 2 lei pe ea, pur și simplu, și atunci va rămâne nefolosită. La un moment dat, prețurile la case în Chicago erau aici în partea de sud cu un 0 mai mici. Diferență considerabilă. Dacă în partea de nord luai o casă la $300.000, în partea de sud, în anumite cartiere, o luai la 30.000. Și te întrebai, dar nu este același oraș? Ba da. Am înțeles că de-aia nu s-au construit atât de multe case în partea de sud, pentru că oamenii nu au primit credite, pentru că se considerau zone neprofitabile, zone neinteresante. Ei inițial au început să o facă din cauza culorii și din cauza rasismului, dar chiar dacă s-a eliminat la nivel, să zicem, administrațional, de ani de zile probabil, sau și din bănci, realitatea a rămas, nimeni n-a mai construit case pe aici și sunt multe vechi, multe nu poate să-și primească credite să le refacă, tocmai pentru că banca crede că nu merită zona. Acum cred că mergem de un sfert de oră pe aici. Suntem singurii albi pe care i-am văzut. M-am uitat intenționat prin mașini, pe străzi. Da, și din păcate regulile de circulație sunt cam opționale pe aici și va trebui să avem răbdare cu ei, da. ca să nu creăm mai multe probleme. Aici avem un parc. Da, este un parc în care se știe că sunt mai mulți, să zicem, oameni ai străzii. Nu știu exact în care colț al parcului. Bun, vedem tineri care se distrează, se antrenează. Sincer, am făcut aici un documentar cu o organizație de voluntari care veneau și ajutau oamenii străzii și am vorbit cu
cu mai mulți dintre ei și toți ne spuneau că și-ar dori să plece de aici, nu vor să stea aici, dar din păcate nivelul lor de educație și joburile pe care pot accesa nu sunt destul pentru a reuși să-și plătească o chirie. Am găsit oameni ai străzii care aveau servici, pur și simplu. Aveau servici și nu înțelegeam cum de ai servici și omul al străzii. Dormeau în cort? Da. Adică dimineața plecau la lucru, plecau la lucru în cort. și săracul se văita că aș vrea să am și eu un loc unde să fac un duș ca să nu miros când mă duc la muncă. Wow. Și lucruri care mi se par normale. Nu-și dorea nimic, nu vrea, și-a zis că l-a și întrebat băiatul cu care eram, vrei ceva, ai probleme cu alcoolul sau cu ceva? Și el era, nu, chiar nu, numai că nu reușesc, pentru că salariile sunt atât de mici încât mi-ajunge să plătesc jumătate din chirie. Trebuie să ne spui unde am ajuns, pentru că după atâta alergat ni s-a făcut foame. Suntem la un Brazilian Steakhouse, un loc destul de deosebit care are foarte multe fripturi în stil brazilian. Sunt recunoscuți pentru fripturi și pentru căruri și am zis că ar fi o experiență relativ unică, poate v-ar convinge să ajungeți și în America de Sud în călătorile Și în voastre. Brazilia, cine știe, așa că o să mâncăm carne. Haideți să vedem. Haideți să vedem cum funcționează. Avem foarte multe, luăm o farfurie, de arătat arată foarte bine. Avem prosciutto, crudo, arată foarte, foarte bine. Deci eu știu ce să iau mai întâi. Ce ți-ai luat acolo? Este Valentina, nu te-am prezentat în vlog până acum, soția. Eu mi-am luat top sirloin, iar Laur are vită cu usturoi. Top sirloin este tot vită. Nu știu să-i spun pe românește bucata de carne. What is this? Yes, this is picanha. Medium. Ți-au și ție? This is really good. E bun. Picanha, dar este foarte bună. One piece? Medium sau medium? Yes, yes. That's a It's okay. Și cum funcționează? Trebuie să ne explici. Da, Îmi pare rău, nu te las să mănânci. Ok, atâta timp cât ții pe verde, ospătarii care se numesc gauchos nu o să se oprească. O să vină la masă și o să ne prezinte toate mâncărurile. Continuu, da. Dacă le întorci pe roșu, atunci ei înțeleg că nu mai vrei să mănânci și nu mai vin. Te lasă în pace. So, întotdeauna Sună după interesant, ce... da. da. Când vrei să te oprești, le întorci pe roșu. Trebuie să mâncăm pentru că farfuria este plină. Doamne, ce bună e! E bună, e delicios. Păcat că mai avem puține zile și trebuie să plecăm, că nici prețurile nu sunt mici cât am văzut, dar merită. Salmona frumoasă. Piure de cartofi. Aici sunt banane prăjite, plantains, de fapt, care este un soi de banană, dar practic îl poți folosi după fiecare fel de carne ca să clătești papile gustative, să poți să simți fiecare carne gustul ei. Da, am înțeles. A venit și mielul. Sunt aproape sătul și îmi plouă în gură. O bunătate. Vrei, Andreea? Nu. Nu mai pot. Trebuie, pentru că este foarte bună carnea. Gata, a fost foarte bun. Cam așa arată restaurantul pe afară. Cum se numește? Că am uitat? Fogo de ceau. Fogo di Ciao. Ne ținem cu mâinile de burtă. Da. Iar acum cred că o să mergem să vedem artificii, nu? Da, artificii pe muzică. Unde? În ce zonă? La Nevitier. Ok, un port aici, în apropiere, cred, nu? Da. Mâncarea a fost de nota 10, dacă sunteți prin preajmă, recomand să veniți aici, merită, fără doar și poate. Mănânci cât poți de aceiași bani. Exact. Cred că Iar carnea este... în jur de $70 de persoană, Fără băutură, 68 mi se pare, dar merită. Merită pentru că totul este de calitate. Foarte bună calitate, chiar Nu te aștepți ca un all you can eat să fie atât de bun, așa calitate. Efectiv, nu ne puteam opri din cărnurile extraordinare. Dar de ce sunt artificii acum că nu mi-ai spus? Pe timpul verii, nu este nicio sărbătoare. Pe timpul verii avem artificii în fiecare miercuri și în fiecare sâmbătă seară. Se presupune că acest oraș primește foarte mulți turiști pe timpul verii. Special pentru ei. Special pentru ei și pentru localnici, de ce nu? Și se știe toată vara, în fiecare miercuri seara la ora 9 și în fiecare sâmbătă seara la ora 10 avem artificii de vreo 10 minute, 10-15 minute. Nu doar... Abia aștept să le vedem. Care sunt pe muzică, de obicei sunt foarte, foarte populare. Ar trebui să găsim o grămadă de lume acolo. Vedem, da. E scumpă parcarea în centru? Da, dacă parcăm pe stradă plătim undeva la $6 pe oră. Dacă parcăm într-o parcare privată,
undeva la 20 de dolari pe oră. Problema este cu parcările pe stradă că în același loc nu poți să stai mai mult de 2 ore. De ce? Nu Chiar poți dacă plăti mai plătești? mult de 2 ore. Ah, ok. Și De ce atunci- e prima dată când aud chestia asta? Adică Da, este făcută la modul parcarea pe stradă este pentru ceva rapid, este să vii să mănânci, să vii să faci ceva la magazin, nu să stai o zi întreagă parcat într-un același loc. Pentru aia există parcări supraetajate. Ah, ok, da, am înțeles. Și atunci, de-aia este mai ieftin la 6 dolari pe oră, teoretic pe Da, stradă, pe stradă. dar foarte, foarte puține locuri. Nu sunt locuri, iar timpul e limitat. Vedeți cum se vede seara, cât de frumos se vede seara. Orașul parcă a prins mai multă viață. Gata, a fost foarte frumos, un adevărat spectacol. A durat în jur de un sfert de oră, cam așa. Toată lumea pleacă acum, toți au venit pentru artificii. Pentru artificii. Este arhiplin, avem foarte multe bărci. Am văzut și elicoptere. Exact. Oamenii vedeau artificiile din elicopter. Au fost, cred că 3 elicoptere care dădeau ture. Da, foarte frumos. Da, merită. Ai spus toată vara? Toată de 2 ori? vara, în fiecare miercuri, în fiecare sâmbătă, avem acest show gratuit Da, totul din partea gratuit. orașului Chicago. Exact. Pentru turiști și nu numai, pentru că văd și foarte mulți localnici. Așa că dacă e să vă nimeriți pe aici, prin preajmă, trebuie să veniți. Este în zona portului, nu? Sau cum este? Da, se numește Navy Pier, pierul marinei, dar a fost odată al marinei, acum este un loc de distracție unde găsim cinema, găsim restaurante, găsim hoteluri, De găsim toate. teatre, Da, exact. tot ce avem nevoie să ne distrăm, cel puțin pentru americani. Foarte frumos. Cred că este momentul să încheiem acest vlog pentru că l-am început ieri. S-a lungit, o să vedem ce o să iasă. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Mulțumim pentru tot. Cu mare pentru plăcere. Absolut tot, pentru că ați făcut foarte multe pentru noi, de la găzduire până la experiențe. Plăcerea noastră, orice. ne bucurăm că am putut să vă susținem în drumul vostru. Știu că a început de ceva ani de zile și sperăm să continue cât mai mult. Și mulțumim pentru că ne urmăriți și urmăriți canalul și ne vedem în România, pentru că ați zis că veniți în România și ne vedem acolo. Vă mulțumesc pentru că ați rămas până la final, nu uitați de like, distribuiți vlogul și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci vă spun numai bine!